Salutare și bine v-am găsit! Astăzi m-am gândit că fac un nou videoclip despre Polkadot și anume vreau să vă prezint 5 argumente care m-au determinat ca să investesc mai mult în acest proiect și să o las puțin în urmă investițiile în eGold. După cum știți și am mai spus asta de mai multe ori, sunt un fan eGold și investesc în acest proiect constant, dar totuși voi schimba în acest moment marja de investiții. Voi aloca mai multe fonduri pentru Polkadot și mai puțin pe eGold. Hai să nu mai lungesc, vreau să vă aduc cele 5 argumente care consider eu că sunt foarte importante de luat în seamă în momentul în care dorim să investim într-un proiect. Nu vreau ca să le luați ca și sfat financiar, nu doresc acest lucru, dar totuși consider că pe mulți dintre voi v-ar ajuta sau poate că vă susține dacă vă aduc și aceste argumente, că să aveți mai multă încredere în proiectul Polkadot dacă ați investit și să aveți multă răbdare și o să vedeți că beneficiile vor veni cu timpul. Ok. Din punctul meu de vedere, cel mai important și primul argument care pot să-l aduc este faptul că Polkadot este rivalul numărul 1 al Ethereum. Dacă bine știți, Ethereum este un ecosistem pe care se dezvoltă foarte multe proiecte, la fel și Polkadot face același lucru, este numărul 2 după Ethereum. Ethereum astăzi este la $1300. Bineînțeles, Polkadot ca și preț nu poate fi comparat cu Ethereum, care are doar 122 de milioane de monede, în timp ce Polkadot are 1,2 miliarde de monede. Dar în orice caz, proiectul este în acest moment subevaluat. Are un market cap de doar 6,6 miliarde de dolari, în timp ce Ethereum, ne uităm Ethereum cât are 159 de miliarde de dolari. Ok, am să revin la acest lucru la sfârșitul clipului. Am să vă mai aduc câteva detalii în acest sens. Deci, primul argument care este cel mai important din punctul meu de vedere este că este competitorul numărul 1 al Ethereum. Al doilea argument care m-a determinat să am mai multă încredere în investițiile în Polkadot este faptul că Polkadot are un număr foarte mare de urmăritori. Și anume, dacă ne uităm pe CoinMarketCap, vedem că este pe listă de urmărire a 1,4 milioane de oameni, în timp ce pe Twitter la fel are undeva la, să ne uităm exact, 1,3 milioane de urmăritori. Ceea ce este un număr foarte mare, înseamnă că moneda este foarte, foarte populară și toată lumea așteaptă să investească sau să vândă sau să facă ceva cu moneda. Un alt lucru care îmi place foarte mult este faptul că, după cum știți, v-am mai și spus că investesc și pe Revolut niște bani mărunți, câte 10, 20, 50 de dolari. Și acolo am văzut că Polkadot este cea mai populară monedă cumpărată în acest moment, este pe locul 1 între toate care se află pe Polkadot. Abia după Polkadot pe locul 2 se află Bitcoin și pe locul 3 Ethereum. Și bineînțeles urmează XRP, Solana, Cardano și altele. Acest lucru este un lucru foarte bine de luat în seamă, deoarece este clar că lumea investește în monedă și e îndrăgită. Prin urmare, va crea un hype masiv pe monedă cu timpul. Un alt lucru ce îmi place este faptul că pe YouTube găsiți foarte, foarte, foarte multe clipuri
despre Polkadot. Majoritatea influencerilor o laudă și consideră că are un potențial uriaș și este o monedă subapreciată în acest moment și cu siguranță va crește în următorii ani. Și mie personal îmi place foarte mult proiectul și cred în acest proiect că va exploda în următorii ani, doar că mai are nevoie de puțin timp. Ultimul argument care îl pot aduce este faptul că market cap-ul este unul foarte mic, este subapreciată. Am început să vă spun chiar la începutul clipului acest lucru. Am și pregătit un mic tabel comparativ între Ethereum și Polkadot. Aici puteți vedea că acum, în prezent, este Ethereum la $1.300 și are un market cap de 158 de miliarde de dolari, în timp ce Polkadot este la $6 și are 7,4 miliarde de dolari market cap. La 2x va fi Ethereum $2.600, Polkadot $12, respectiv 14 miliarde de dolari. În timp ce Ethereum a reușit să urce abia undeva la 5.000 de dolari, deci undeva la 500 de miliarde de dolari, deci nu a depășit în acest moment pragul de 4x, cât este în prezent. Deci undeva la 4.800 de dolari a fost, asta înseamnă undeva la 550 de miliarde de dolari. Se vede că Polkadot deja a vizitat și pragul de 50 de miliarde de dolari. Deci undeva în această zonă a fost deja. Aici am mai făcut niște simulări. Dacă Ethereum ar ajunge undeva la 13.000 de dolari, atunci ar fi undeva la 1,5 trilioane, ceea ce în prezent ar însemna mai mult decât market cap-ul total al pieței cripto. Să nu uităm că în trecut, când Bitcoin a fost la 69.000, a ajuns la 3 trilioane. Deci aceste cifre ar fi destul de greu de atins dacă nu intră foarte, foarte mulți bani în această piață. În timp ce la 10x Polkadot ar atinge abia 74 de miliarde de dolari, ceea ce văd posibil. Nu cred că ar fi ceva ieșit din comun să atingă acest market cap. Cred că va atinge această zonă cu ușurință în următorul bull market. De asemenea, la 20x 149 de miliarde, la 50 de X ar fi 373 de miliarde, iar la 100 de X ar fi 746 de miliarde. În timp ce la 100 de X Ethereum ar trebui să ajungă la 130.000 de dolari, ceea ce nu văd fezabil sub nicio formă, cel puțin în următorii 10-15 ani, sigur nu. Nu știu ce părere aveți voi, dar sincer să atingă 600 de dolari nu cred că ar fi imposibil, mai ales că Polkadot a fost creat abia în 2020, adică de 2 ani, și dacă ne gândim că ce a făcut Ethereum în 5-6 ani, eu cred că în următorii 3-4 ani și Polkadot poate atinge pragul de 5-600 de dolari, bineînțeles dacă în piață va fi și lichiditate. În orice caz, în următoarea rundă de bull market, 60 de dolari, eu zic că va atinge fără nicio problemă și undeva la 120 de dolari va fi vârful, după care cu siguranță vom mai avea bear market și cred că 300 de dolari, 600 de dolari va putea atinge liniștit în 2030. Cam atât am avut de spus. Nu știu ce părere aveți voi despre Polkadot, dar eu văd că moneda asta ar putea să explodeze
în următorii ani. Așa că nu cred că ar fi o problemă să investim fiecare o sumă oricât de modestă în acest proiect. Acum 100 de monede vă dați seama că ar costa undeva la $600, iar 100 de monede dacă ar face doar 10x, ar fi $6.000 fără probleme. Analizați și voi aceste lucruri. Dacă credeți că are potențial moneda, vedeți și voi, și dacă puteți, investiți, că acum este momentul. Să nu uităm că și Ethereum a fost odată $7 și e-gold a fost $7 și BNB, și nimeni nu a crezut în aceste proiecte că vor exploda și vor ajunge la câteva mii de dolari. Iar acum oricine ar vedea aceste prețuri din nou ar investi fără să clipească. Gândiți-vă și voi la ce am spus. Dacă considerați că este diferit, lăsați-mi un coment. Aștept feedback-urile voastre, părerile voastre. Nu le luați ce am spus ca și un sfat financiar. Sigur, părerile noastre pot să fie diferite. Eu am relatat doar ce cred eu despre acest proiect. Ok, cam atât am avut de spus. Ne auzim și să ne vedem cu bine. La revedere!